Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un episod din Minecraft Pocket Edition și am rămas la minat. Să luăm crafting table-ul aici. Ne va trebui hop. Aici știți că am murit. Uitați unele din iteme. Să stupăm aici în lava. Așa, am putut recupera unele din iteme. Și acum să mergem la minat în continuare. Să luăm de aici iron-ul. Aici avem 4 torțe. Și vom merge încoace. Am găsit aici niște coal. Luăm pe tot ca să ne ajungă. Nu, l-am luat pe tot că n-ajungem până acolo. Mergem în continuare în mină, dar să punem, să facem niște torțe. Și mergem încet scuze pentru sunetul auzit. Luăm și coalul de aici. Și am mers până în capăt și este înfundat. Ne întoarcem înapoi să vedem dacă mai găsim vreo mină. Ceva. Aici niște iron. Și mergem în continuare. Aici am fost. N-am fost aici. Vom merge pe aici. Aici iar niște iron. Îl vom lua pe tot că o să ne trebuiască. Luăm și coalul. Nu-l luăm pe tot că vom veni înapoi. Mai important, iron-ul. Punem aici niște blocuri. Și mergem în continuare încoace. Și trebuie să urcăm sus undeva. Vom urca. Punem aici o torță. Ce? E înfundat? Pentru asta am urcat degeaba aici? Vedem dacă mai găsim vreo mină ceva. Să o explorăm.
ieșim afară din mină pentru că am explodat tot. Sper să nu se spawneze niciun creeper pe aici. Sau un zombie ceva. Vom ieși cu cobblestone. Încă puțin. Hei, doar ce m-am zis, s-a băuit un creeper. Să ne refacem viața. Vom sta aici puțin. Nu mai bubuie încă un creeper. Vom sta aici să ne refacă viața. Urcăm. Vedem ce mai avem prin inventar. Punem și pe asta. Punem și din asta. Și gravelul. Și vom merge spre casă. Casa noastră era încolo. Uitați și casa noastră frumoasă. Ne culcăm. Să punem niște torțe prin casă să se facă mai multă lumină. Așa e mai bine, parcă. Așa, să punem iron-ul la făcut. Aici s-a făcut niște geam. Punem coal și iron-ul. Am scos ceva iron. Să aranjăm pe aici puțin lucrurile. Îmi pune aici ăsta. Vom merge după niște piatră, puțin. Trebuie pentru niște furnale. Ca să punem mai multe furnale. Pentru că nu o să ne ajungă doar unul. Să luăm și mod de aici. Să mergem acasă să vedem. Luat ceva pomi? Da, am luat. Îi vom plata pe aici. Însă nu o să o lăsăm aici, îl mutăm mai încăte. Așa. Mergem în casă. Mâncăm puțin. Mergem aici, facem încă două. Da? O să mai mergem și noi, vom mai merge și în alte episoade la minat. Și vom face mai mult iron, coal. Da, am uitat, să facem un chest mare. Lăsăm aici paper, hârtia asta, portița asta. Aici vom face așa, cu canapeaua asta de aici. Îl pune aici, aici și aici, așa.
Vedem, ne rămân niște gard pe aici, parcă. Ne uităm. Nu ne-a rămas. În fine. Lăsăm aici asta. Pielea asta de la vacă. Geamurile astea. Termină cu posta. Asta aici. Lăsăm carnea asta aici. Merele astea. Și cam atât. Unde avem niște apă? Oare aici avem niște apă? N-avem. Uitați aici niște apă. Nu ne-am făcut o greblă. Tot n-am făcut greblă. Greblă. Facem din iron. Punem aici sămânța. Să luăm iron care s-a făcut. Ne vom face în episodul ăsta full iron. Și ne mai trebuie pantaloni. Mai putem face niște pantaloni? Nu mai putem. Vom aștepta să se mai facă niște iron. Până atunci vom face un gard ăsta. Și să punem aici până facem rost de niște lână. Nu aici, punem, cred că aici. Și aici vom sparge. Vedem. Pantaloni. Full iron. Iuhu. Să lăsăm uneltele astea aici. Ne vom face unelte de iron. Așteptăm. Cred că o să facem în episodul ăsta uneltele sau în episodul care vine, că nu prea mai avem timp. Da, și hai să terminăm episodul. Și un like, un subscribe, vă rog, mă ajută foarte mult. Și cam atât cu acest episod. Pa, pa!